Marile burse europene cresc ușor astăzi în condițiile în care investitorii evaluează răspunsul autorităților la criza energetică din regiune. Astfel, bursa din Londra se apreciază cu 0,15%, cea din Frankfurt are un avans ceva mai consistent de 0,8%, piața din Paris e pe plus cu 0,2%, dar cea din Varșovia scade cu 0,9%. La Moscova, indicele de referință al pieței locale e cu aproape 0,2% sub nivelul de la închiderea de ieri. Companiile europene cu expunere în Rusia au evoluții mixte. În sectorul bancar, acțiunile Raiffeisen se apreciază cu 2,6%, cele ale Unicredit sunt în scădere de 0,5%. În industrie, titlurile Continental avansează cu 1,7%, dar OMV pierde 2,8% din valoare. Pe plus, e bursa de la București. Indicele principal al pieței crește cu aproape 0,9% la jumătatea ședinței de tranzacționare, pe fondul unui rulaj de 12 milioane de lei. Până la această oră vorbim acum cu Antonio Roian, e broker la o societate de tranzacționare. Bună ziua! Bună ziua! Cu ochii spre ce se întâmplă în criza energetică, presupun Antonio Roian, dar și cu veștile de la Banca Centrală Europeană, ce se întâmplă cu dobânda, ce se întâmplă cu așteptările privind o posibilă recesiune în zona euro. Da, tocmai de asta observăm astăzi o decizie a investitorilor de pe piețele europene, totuși o evoluție ușor pozitivă în decizie care vine, în primul rând, cum a spus și noastră, ca urmare a asistării livrărilor de gaze dinspre Rusia. De altfel, și datele cu privire la comenzile industriale în Germania au arătat o scădere cu 1,1% în luna iulie, în timp ce analiștii estimau o scădere cu doar 0,5%. Și tocmai din această cauză situația rămâne una destul de complicată în zona Europei și aș spune destul de impredictibilă. Și, cum ați spus și dumneavoastră, rămâne să urmărim care va fi următoarea mișcare a Băncii Centrale Europene. Care sunt așteptările din partea BCE? O creștere de dobânzi, dar cu ce fel de ritm ar fi întrebarea? Analiștii se așteaptă la o creștere cu 50 de puncte de bază, la fel ca ultima majorare. Rămâne de văzut dacă aceasta va fi mai accelerată sau vor rămâne la acest nivel de creștere. Luată prin surprindere BCE de modul în care a evoluat inflația în zona euro? Cred că multe bănci centrale au fost luate prin surprindere de inflația aceasta care a crescut în ultimele luni. Știm că mulți se așteptau ca inflația să fie una tranzitorie. Chiar ăsta era cuvântul pe care îl foloseau mulți specialiști și vedem că acum situația pare să fie scăpată ușor de sub control, însă vedem că în ultima vreme inflația a ajuns oarecum pe un platou și rămâne de văzut dacă va începe să scadă sau va rămâne aici încă câteva luni. De unde optimismul ultimelor 2 zile la București, Antonio Roian? Cred că evoluția este determinată în primul rând de companiile din energie care par să-și revină după scăderile serioase de săptămâna trecută, pe fondul acelor discuții care au avut loc privind modificările ordonanței pe energie. Un interes mai ridicat s-a putut observa astăzi și ieri pe acțiunile Romgaz, tocmai ca urmare a întreruperii furnizării de gaze dinspre Rusia. Totuși, din partea de lichiditate, rulajele fiind cu mult sub media anuală. Cu tot cu această criză energetică, rămân în zona de interes companiile din domeniul energiei? Da, cred că companiile din energie, cel puțin producătorii, vor rămâne în atenția investitorilor și pe bursa locală, pentru cei cu apetit mai scăzut pentru risc, există acum și varianta titlurilor de stat, care oferă o dobândă anuală de 8% pentru oferta în curs. Mulțumesc tare mult pentru această scurtă analiză, Antonio Roian, în direct la Digi24.